lipsite de sensibilitatea familiilor lor, reprezindu-se cu pumn și picioare asupra soțiilor. Vor lăsa din plin fete de venin pe cerul senin al copiilor, torturându-le sufletele cu rene adânci ce undeva în viitor dor. Dă-mi un glos direct în testos în clipa în care n-am să mai recunosc că sunt extrem de norocos. Am părinți ce m-au crescut perfect sănătos, departe de influența vestică și mai ales de violența domestică, ce strâmbă neștire oameni în gândire, simțire, vorbire și gestică. Până am rătăcit sărăcii cu totul și am sfârșit amăgind implicit norodul. Mergeam sărăcit, fericit, prohodul, dar uit sentimentul că vine momentul când sar din manuale, localuri penale, sar din sandale, scandaluri nasoale, că rap de canal de bravare, tentații carnale, fiind toate rafale și fatale. Lovești copilul cu palme, cuvintele simte, părinte, ia aminte ce semințe îi pui în minte, că rău se prinde, se transmite și depinde de tine să-l vezi de bine, să-l ocrotești, să-l îngrijești, arată ce înseamnă căldura umană, natura mamă, că ura de stramă. Și nu vrei în colecumă, în teamă, să crească în teamă, vrei o persoană cu coloană vertebrală ce iubește și acceptă frătește ce-l înconjoară. Țară, țară, vrem ostaș cu credință în suflet ca de pași, că tiran maniaci destină poporul, dar copiii noștri sunt viitorul. Sunt ca torpila din agheu, așa voi fi mereu. Sunt foarte greu și dau bombeu, pot să mut munții ca Orfeu. Dacă ai tupeu de la dateu, eu îți deschid mintea cu ranga. Te crezi vanila ai, dar tu ești galin.